Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să mă joc un pic de Stumble, iar ne jucăm nu atinge culoarea greșită în Stumble, guys. Iar eu am dat la acest spin cu Bolt. Peste un minut este următorul spin, vedeți voi. Și mi-a picat 500 de gemuri. Pentru că înainte aveam 253, acum mi-a picat 500 de gemuri. Iar acum o să mai dăm aici vreo 2 spinuri, da, la Bolt. După ce se și încarcă. Și ați văzut și voi update-ul cu Space Drop, cu Nerf Arena, cu multe chestii. Cu Caio Fuego, uite aici îl vedeți și voi. Brawl Wheel, Caio Fuego, Cyborg, Anubis, Warthog, Rage Tooth și Valkyrie. Acum hai să așteptăm să dăm spinul la Bolt. Și ce ne pică? Nu avem voie să atingem tot episodul, da? Ok. Bun. 5, 4, 3, 2, 1 și spin. Putem doar un spin, da, ok. Ia uite ăsta, Stand-off 2. Cred că se numește. Da, Stand-off 2. Ok. Bun, și acum vedeți voi spinul. Hai să vedem ce n-avem voie să atingem. Mov n-avem voie. Putem da și un Epic Better. Da, hai să dăm aici un Epic Better și ce ne pică aici nu avem voie să călcăm. Da? Ok. Și ne pică? Tot epică. Duplicată. Ok. Bun, deci, mov nu avem voie să atingem. Perfect. Hai să ne jucăm niște nerf. Da, hai niște nerf. Bun. Și acum ar trebui să ne pice harta nerf, da. Și aici, parcă nu era mov. Sau? Ba, da, cred că era. Ia să ne uităm. Asta putem să zicem cu mov. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Chiar dacă le e un albastru închis, să zicem că e mov, că partea asta nu are mov și... Da. Bun. Hai să-mi schimb commanderul cu Warden, ok. Nice, nice. Hai, luați schema asta de la mine, că puteți urca sus pe aici. Stai. Vreau să-mi schimb iar că vreau din a turbina. Bines. Oricum ne-am calificat. Bun. Și urmează a doua tură, care este tot nerf. Exact. Bun. Blaster Base. Survive. Să-mi iau Warden sau să rămân cu... Hai că rămân cu Commanderul. Ok. Du-te, mă. Așa. Cine dă, mă, în mine? Cine mai are tu pe omă să se pună cu mine? Bă, nu mă știți, mă, de băiatul, mă. Aolo. Bun. O sar aici. Nu. Bun. Luăm și heal-ul ăsta și urcăm sus aici să luăm turbina. Pentru că, apropo, turbina este cea mai bună pușcă din nerf. Bine, din jocul ăsta, că în viața reală există alte puști mai bune, dar în jocul acesta de pe Stumble, guys. Ok. Ok. O nouă calificare.
Bun. Și urmează final. Și hai să facem și noi un kill. Încercăm să facem și noi câte un kill, două. Ca să fie și mai fun. Bun. Sunt aici. Aici nu-i mov. Și că să mă duc să iau ăsta. Am atins. Fapt. Nu cred că am atins. Stai. Nimănii. Bă, tu ce faci, mă, urâtule? Ce faci, mă, urâtule? Da, m-a omorât. Asta e. Uite, am ajuns la top 50. Cred că am aici la PES. Nu. N-am. Ok. Bam, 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 bam. Nu știu ce reclamă asta, sincer. Sabe, și acum mai dai drumul la Sabe. Ce, mă? What? În fine. Bun. E la turneu, ce mai e? Of, cum Madalin. Peste o zi, peste 6 ore, 6 ore. Ăsta e gătat și ăla e gătat. Bun. Hai să ne jucăm și meci așa normal. Cu special asta așa frumosă. Bun. Și prima mapă este... Hai, mă. Este... Hai, mă. Hai să vedem ce este. Prin splash, te rog. Bă, vezi că și junglerul îmi place. Bun. Mergem pe aici. Bam, schemă. Bam, schemă. Bam, alnecare. Știu că merge, că am lăguit. Nu știu de ce, dar mamă, ce snipe mi-a dat ăla. Bun, pe aici. Perfect. Așa. Nu știu de ce merge așa lăguit. Dar continuăm. Pe aici o să mergem. Bun, pe aici. Perfect, să încercăm schema. Nu. Bam, alnecare. Bam. Ce, mă? Ce-am făcut? Bun. Perfect, și aici o să mai băgăm alnecare. Bun, hai să ne calificăm. Și ne-am calificat și pe Jungle Roll. Ce ciudat arată sub, mă. Doamne. Schimbul meu preferat din update-ul ăsta, sincer, este Serial Killer. Îmi place foarte mult. Știu că se vor mai băga niște skin-uri. Unul cu electricitate. Pe lângă Fuego. Nu mai știu cum e. Caio, da, Caio se bagă. Hai că am dat taunt-ul. Bun. Am fost cam slab, sincer. Ei, am uitat. Doamne, fer. N-am atins mov, nu? Nu cred. Hai să vedem, dar sper să un epice cannon climb. Why, spin go round. Aici este mov. Așa că... Te-mă de aici. Și că o să mă duc pe... Credeți-mă, n-am vrut să se întâmple asta, am vrut să se întâmple asta, da? Să ajungem aici, să mergem pe aici, pe margine. Bun. Și de aici nu mai e mov, că ăsta e roz toată ziua. Bun. Perfect. Hai că da. Ce-am rezistat. Am vrut să-i bag o alnecare, dar am dat-o, sincer, cam prost. Bun. Bam, alnecare. Și stăm aici la troll. Bam.
Bă, am trecut cu alunecarea prin el, nu-i corect. Bam. Botanu. Ceva stumble guy bot. Aulu. Bam. Bun, și ne-am calificat. Eu te pe ăsta Antos. Cine-i mă Antos? Să-mi scrieți în comentarii dacă e ceva și eu nu știu. Cum îi zice? Hai să vedem ce ne pică în a doua tură. Sper că nu ceva cu mov. Evident. Și ne... Uai! Ăsta cam are mov. Ba, nu cred că are. Nu are.